Într-adevăr, de fiecare dată când suntem într-un context, toți ne ocupăm mai mult sau mai puțin de problemele de știință, simțim nevoia să discutăm despre marșul triumfal al științei, da? A trecut o lungă vreme de când știința nu se găsea în mijlocul atenției publice, nu se găsea sub reflectoare așa cum este astăzi. Mai țineți minte celebra exprimarea lui Faraday când era vorba de un parlamentar la întrebat ce să facă cu dinamo? One day you'll tax it. O dată și o dată o să iei impozite pe chestia asta. Nu se mai pune problema pentru nicio descoperire științifică din zilele noastre să mai ridice vreo problemă de identificare a însemnătății și de poziționare în raport cu progresul societății. În stare de tensiune din al doilea război mondial s-au făcut descoperiri extraordinare și au fost voci după război care au pretins că probabil am intrat în contact cu o civilizație extraterestră, pentru că masele plastice, tranzistorul, energia nucleară au venit toate ca o năvală. De fapt, se întâmplau două procese. Odată s-au făcut aceste descoperiri, dar în al doilea rând ele au devenit disponibile și s-au aflat în centrul atenției publice. Acest proces n-a mai încetat, s-a amplificat. Într-adevăr, acele impresionante bombe, nu, pe care le detestăm atât de mult, au fost văzute în epoca respectivă tot ca o realizare științifică, pentru că nu se mai făcuse niciodată așa ceva. După care a urmat, sigur, stațiile orbitale, a fost explorarea spațiului cosmic, au fost marile realizări ale medicinei și experimentele științifice. Două elemente putem identifica, oricine le poate identifica, ca fiind motoarele dezvoltării științifice. Unul este tendința intrinsecă de dezvoltare a științei, așa numitul lucru care acum este caracterizat printr-o expresie care nu o agrez, pentru că nici dumneavoastră, se numește curiosity-driven research în terminologia Comisiei Europene. Deci ceea ce este mai natural științei, și anume să se intereseze de realitate, să încerce să rezolve problema, este, într-adevăr, este un impuls intern, este un impuls intrinsec, o curiozitate, o dorință de a afla și de a înțelege. Celălalt este comanda socială. Aceste două elemente au fost prezente în proporții diferite. În antichitate, sigur, numai aristocrații puteau și era pur determinat de dorința lor de a afla și de a înțelege. În Evul Mediu au fost alchimiștii care erau obligați de principi, erau obligați de aristocrații bogați care îi țineau, să spunem, îi sprijineau financiar, să încerce să transforme metale vulgare în aur. Chiar dacă nu credeau lucrul ăsta, trebuie să încerce. Asta era ordinea lucrurilor. În zilele noastre, comanda socială domină de departe. Aici și acolo mai există oameni care pot să trăiască, sau laboratoare care pot să trăiască exclusiv din dorința intrinsecă de a cunoaște un lucru. Acesta este un telefon mobil, cunoașteți bine. În prezent, tehnologia care e folosită pentru procesoarul lui este 14 nanometri. Deci nu suntem chiar așa de aproape domeniul cuantic, dar în curând s-ar putea, în pașii pe care va cunoaște această tehnologie, să fim obligați să scriem niște ecuații pentru situațiile, pentru firele cuantice, pentru quantum dots. Și imaginează cineva că pentru un asemenea telefon o să rezolve ecuațiile Schrödinger? Nici vorba. Tehnologia va face experimente, marile laboratoare, Samsung, Sony, toate ce vor face experimentări și vor face explorări tehnologice și vor spune, ok, dă-i drumul, e un produs comercial, îl fac să meargă, va merge, nu prea știu bine de ce. Îngrijorarea unui om de știință, bine, stai că n-am terminat calculele, asta este secundar. La urma urmei, trebuie să mergem înainte, da? Este comanda socială. Presiunea socială, ar putea spune cineva. Și totuși, pentru, cel puțin pentru unii oameni de știință, rămâne o anumită îngrijorare. Și anume, în spatele frontului triumfal cu care avansăm, de asta dată știința este sub reflectoare, este în centru atenției societății. Dacă societatea are o problemă, vine și o pune în față științei. Ok, rezolvă, știu că poți. Așa și e, putem, dar, mă rog, în spatele acestui front există zone, teritorii de nesiguranță. Am făcut concesii și acestea au fost făcute sub presiunea cerinței sociale, da? Și am împins tehnologia să rezolve short and dirty, să rezolve problema pentru a obține produsul comercial, pentru a da răspuns la acest lucru. În sfârșit, țesutul științific are zone care, după părerea multora, este fragil și subțire în multe din aspectele sale. Dacă, Doamne ferește, se va întâmpla o ratare, să zicem, dacă cumva niște rezultate experimentale vor invalida modelul standard, da, al interacțiilor, va fi foarte greu, ar trebui să ne trezim dintr-o dată
că am fost reduși poate la anii 50 și trebuie să schimbăm paradigma. Care sunt șansele noastre să o facem? Gândiți-vă doar atâta. Cine Dumnezeu mai citește astăzi Moshe Feshbach, celebra carte fizică teoretică de 2000 de pagini? Cine mai își aduce aminte de LAPAC, LIMPAC, AISPAC, FFT, AMOS, marile biblioteci care au creat programul Apollo, care au dus omul pe lună? Acum folosim matematica, MATLAB, sunt aproape închise. Nu avem timp. Cine mai are timp să se întoarcă la aceste lucruri? Dar dacă se va întâmpla vreodată, vom fi obligați să ne întoarcem. Două exemple pur clasice vă dau. Una este așa numitul Ranke Hirsch. Este un obiect absolut clar. Atenție, vă dau exemple care sunt pur non-speculative. Adică nu trebuie să inventezi ceva, o fizică cu caracter aproape filozofic, așa cum au fost marile sinteze științifice din perioada în care s-a consolidat conceptele cuantice. Nu, este non-speculativ, este pur statistic. E vorba de un fluid care se introduce... Deci e vorba de un fluid care se introduce pe aici cu mare viteză și după ce circulă în acest vas, iese pe aici și pe aici. Pe aici, de exemplu, este atât de rece încât poate să înghețe imediat orice este pus în dreptul lui. Pe partea cealaltă, aici, iese cu o temperatură care poate să topească wolframul. Nici azi nu înțelegem de ce se întâmplă asta. E comercial, îl puteți lua pe internet. Îl folosesc pompierii din New York. Pentru că este ușor și nu comportă electricitate. Din cauza asta îl folosesc. Nu înțelegem, este pur clasic. Reconexiunea în plasma astrofizică, reconexiunea este schimbarea topologiei câmpului magnetic, da? În ionosferă, în astrofizică, în soare, în fizica soarelui, avem nevoie de așa ceva. Se reconfigurează structura magnetică a soarelui, da? Două tuburi de flux magnetic își schimbă topologia printr-un proces care se numește reconexiune. Ai nevoie de un mecanism disipativ acolo, ai nevoie de ciocniri. Ce faci în astrofizică când ai o ciocnire pe zi? Și iată cum suntem obligați să conviețuim cu următoarea situație. Vorbim în termeni de reconexiune și abar n-avem de ce are loc. În sfârșit vă dau un exemplu cu adevărat serios. Aceasta este cea mai importantă cercetare științifică a zilelor noastre. V-aș putea vorbi despre ea 6 luni, lucrez în ea. Nu că suntem noi deștepți, de aceea este ea cea mai importantă, ci datorită obiectivului pe care îl are. Vrem să rezolvăm problema energiei. Acest obiect, tokamak, deci fuziunea termonucleară controlată realizată într-o plasmă confinată magnetic în structură toroidală, este cea mai bine plasată în zilele noastre printre formulele pe care le încearcă știința pentru a rezolva problema energiei. Consumă apă, nu poate exploda și nu lasă deșeuri care să dureze 11.000 de ani, că nu mai știu unde să le pui. Esențialmente vrem să creăm un soare, da? O reacție termonucleară exact, o reacție de fuziune între deuteriu și tritiu. Niciunul din experimentele contemporane nu folosește altceva decât deuteriu cu deuteriu. Tritiu este puțin mai este riscant din punctul de vedere al folosirii ulterioare a instalației. Aceasta este camera de reacție a unui tokamak, el este, se numește Joint European Torus, este cel mai mare din lume în clipa de față. Și acesta este proiectul numit International Thermonuclear Experimental Reactor. Este în construcție la Cadarache, în sudul Franței, la nord de Aix-en-Provence, la vreo 45 de kilometri. Este realizat de 7 țări. Europa, Statele Unite, Rusia, Japonia, India, China și Coreea de Sud. Este extrem de costisitor, peste 40 de miliarde de euro, and still counting, adică s-ar putea să mai crească. Acest proiect este extrem de delicat. Aici este centrul plasmei, vedeți, asta e chiar o descărcare. Pe aici, pe la centru, într-un reactor, deci nu în acestea care sunt în clipa de față experimentele realizabile, într-un reactor, deci în ITER, temperatura va fi de circa 200 milioane de grade. La margine, aici, nu poate să fie mai mult de 300 de grade pentru ca să nu distrugă peretele. Fluxurile, deci vă dați seama ce gradienți. Gradienții de densitate și de temperatură sunt imenși. Gradienții de densitate și temperatură sunt surse de energie liberă. Prin urmare, avem instabilități, avem turbulență și avem pierdere de energie și de particule către margine. Da? Ce perete vă imaginați că poate să reziste la așa ceva? Bineînțeles, niciunul. Într-un tokamak, de exemplu, care este acesta, nu este un reactor, Joint European Torus, într-un tokamak acesta, fiecare parte a peretului, dacă este plasată pe suprafața soarelui, se va simți mai bine decât dacă stă în acest jet, în acest Joint European Torus.
Prin urmare, cum de mai putem spera să se întâmple chestia asta? Să realizăm așa ceva. E bine, în 1983, spre mirarea tuturor, într-o instalație din Germania de la Garching, punând suficientă energie pentru ca să investigheze anumite regimuri, s-a întâmplat un miracol. Plasma singură s-a autoorganizat într-un regim care a dus la formarea unei bariere interne de transport la margine, aici. Prin urmare, plasma s-a organizat într-un regim care a interzis pierderea de fluxuri de energie și de particule către margine. Exagerez, dar nu, în orice caz, îmbunătățirea a fost imensă. Acesta se numește modul H, modul High Confinement. Fără de el nici nu poate fi vreodată vorba să facem un reactor. Știm să-l obținem. Orice pilot de instalație, pentru că acolo oamenii de știință nu se apropie de instalație, există staful de ingineri care, exact ca la marile experimente, ei conduc instalația. Orice pilot de instalație știe să-l obțină. Există GT-60 în Japonia, există W3D în California, există ASDEX-ul de la Garching și există acest Joint European Torus, să spunem, cele mai mari în clipa de față. A ști să-l obții înseamnă a crește într-un anumit fel curentul, a trimite gas puff, adică densitatea, a trimite peleturi la un anumit moment, a comuta așa numitul ICRH, Ion Cyclotron Radiation Heating, acolo unde trebuie, și a viza anumite regiuni și, hop, se obține modul H. Nu înțelegem deloc de ce se întâmplă asta. Nu, sunt 100 de explicații, ori asta este semnul crizei. Când ai 100 de explicații, înseamnă că nu avem niciuna, de fapt, suficient de puternică ca să... Ori, noi în clipa de față suntem în punctul de a construi acest reactor. Acest reactor ITER este de o însemnătate extraordinară. El va avea Q egal cu 10, prin urmare va produce de 10 ori mai multă energie decât se bagă pentru ca să realizeze condițiile de fuziune. Merge, se știe. În 1997, la o instalație americană, TFTR, s-a introdus câteva grame de tritiu și s-a făcut reacția de fuziune, care nu mai este deuteriu-deuteriu, care este doar experimental aici, este deuteriu-tritiu. Rezultatul a fost că a crescut imens de mult puterea. Instalația respectivă a rezistat, dar după aceea a trebuit să fie închisă pentru că nu mai poate să intre nimeni în ea. La JET, la fel, s-a pus tritiu, bineînțeles că nu era acest cetățean aici, și s-a obținut, dar de atunci nu mai există într-adevăr nicio șansă să intre. Există un braț robotic extrem de sofisticat care schimbă acolo chiar și un șurubel. Ce vreau să spun cu asta este că efortul care se face pentru această cercetare și obiectivele ei sunt fabuloase. Și noi abar n-avem de ce se întâmplă asta. Intensitatea efortului nostru de a înțelege este, pot să vă descriu, este în sute sau mii de articole. Da? Și totuși trebuie să mergem înainte. Țesutul social, țesutul științific, datorită presiunii sociale, țesutul științific se subțiază. Plecăm înainte, mergem înainte, alergăm, e ca și cum cineva spune, nu te opri, alergă. Sunt presiuni, sunt cereri, sunt obligații sociale, într-adevăr, în primul rând. Vă dau încă un exemplu, este știința atmosferei. Acesta este, presiunea asupra acestor a fost imensă, întotdeauna. E trebuia să fie predictibil, să spună ce se va întâmpla. Datorită acestui lucru, ca să mă exprim cumva într-un mod mai vulgar, pur și simplu oamenii n-au mai făcut față. Nu aveau timp să-și dezvolte intuițiile respective, să înțeleagă în profunzime, să facă acea physical picture care este fundamentală pentru ca să poți vorbi despre un fenomen. Acea physical picture, ce înseamnă scalele de spațiu și de timp, importanța nelinearităților. Dacă e nevoie de o relație dispersă, să știi cam care sunt modurile care vor domina. Nu au avut timp. Și atunci ce au făcut? Au luat problema și au dat-o. Au dat-o cui? Calculatoarelor. Scrie ecuațiile diferențiale, ai grijă să le rezolvi matematic foarte bine, nu-i problemă. Stafuri de matematicieni extrem de puternici îți garantează chestia asta. Și obții soluția. 10 la minus 14, precizie. Ești mândru de chestia asta. Și natura a ales altceva. Acest lucru, simularea numerică, trebuie folosit cu mare grijă. Adică este un mare sprijin atunci când vine însoțit de consolidarea intuitivă a înțelegerii. Adică exact acel lucru pe care, aflându-te sub reflectoare, nu prea ți se permite să o mai faci. Bun, ce este de făcut în chestia asta? Prima formulă, sunt mai multe, prima formulă, nu faci nimic. Da? Nu e niciun conflict.
Știința se va descurca. Cam asta este viziunea tuturor, până la urmă. Dă înainte, știința se va descurca. Dacă o să ajungem într-o criză, ne întoarcem și vedem noi. Alții percep lucrul ăsta. Percep angoasa și neliniștea celor oameni care sunt determinați să facă cercetare științifică originală și care sunt resimt foarte puternic faptul că au abandonat în spate niște cetăți necucerite. Părerea mea este că știința ar trebui să-și afirme, ceea ce este foarte incomod și foarte puțin bine văzut în zilele noastre, să-și afirme autonomia dinamicii interne, să ceară sprijin pentru investigația care se numește first principles, adică aceea care te duce la certitudini, la siguranță, poți să dormi liniștit, ai construit o structură de gândire. Sfatul meu, și cu aceasta închei, este luați-o ca pe o problemă personală. O problemă personală, cu alte cuvinte, acoperiți toate elementele cunoașterii în așa fel încât să fiți siguri și să nu fiți vântuiți de angoase. Asta e o problemă personală, evident, a oamenilor de știință, nu? Mulțumesc pentru atenție! Mulțumim și noi!